Frumoasele mele balanțe, ce faceți, dragilor? Astăzi facem etalarea pentru luna iulie. Etalare de iubire și bănuți, să vedem care este atmosfera din aceste două puncte de vedere în această lună de vară unde murim de cald. La noi avem 43 de grade, ne coacem pe toate părțile. În fine, începem cu cei care aveți o relație. Să vedem care este energia, care este dinamica relației voastre în luna iulie. 10 de cupe, wow, foarte frumos. 4 de monede, ok. Și 2 de spade. 5 de monede la capătul cărților. Atâta ce mă bucuram când am văzut în sfârșit un 10 de cupe și eu la balanțele care au o relație, așa de tare m-am bucurat că mi-a făcut așa un plioșc restul cărților, da? Da. Bun, în luna iulie, balanțele care au o relație energia din relația voastră este una pe care o aduceți din lunile anterioare. Ce s-a întâmplat în lunile anterioare în relația voastră, dragii mei? Pentru că unii dintre voi susțineți această relație sau rămâneți în continuare în această relație pentru că practic doar nu din iubire, din plăcere, din dorință, din, nu știu, din fericire, ci pentru că reprezintă un soi de zonă de confort și cam atât. E ca și cum nu interesează pe nimeni de ce eu aleg să stau în relația asta. Așa îmi vine mesajul pentru unii dintre voi. Vedem foarte multă durere, vedem foarte multă bătaie de cap, vedem foarte multă tristețe, vedem foarte multă... Mi-eșa cuvântul moarte, m-am oprit la timp, dar nu moarte ca moarte fizică a unui partener de viață. Pentru unii dintre voi poate fi imaginea unui doliu, de ca și cum, nu pentru că mi-a murit partenerul de viață, ci pentru că sunt atât de trist și tristă, pentru că mă simt extrem de singură în relația asta. A murit ceva în relația noastră. Sau relația noastră a murit. De multă vreme, probabil. Moartă și îngropată. Însă, suntem în continuare împreună. De ce? Pentru că reprezintă această, cum am zis, zonă de siguranță sau control. Înainte erați foarte fericiți sau cel puțin, nu știu, la începutul relației totul era frumos. Dar ceva s-a întâmplat. Acum, nu am amănunte, eu nu pot să spun din aceste cărți ce s-a întâmplat decât faptul că s-a instalat foarte multă răceală, poate foarte multă indiferență. Aici este foarte multă preocupare cu 9 de spade, dar poate fi și o exagerare mentală. Atenție, partea negativă a lui 9 de spade este exagerarea. Fac din țânțar armăsar. Aici este imaginea, combinația acestor două cărți, 5 de cupe, 5 de monede, poate fi, hai să spunem așa, acea senzație de tristețe, de nu nimeni nu mă vrea, cum zic eu câteodată. Nu mă simt iubită, valorată, văzută în relația mea. Eu ca persoană, nu ca gen, da? Feminin sau masculin. Nu mă simt văzută, valorată și așa mai departe. Mă simt singură în această relație.
Dar poate fi și o exagerare. Dacă nu s-a întâmplat nimic wow în care să zici, băi, partenerul meu, persoana de lângă mine, nu știu, a dus o viață paralelă sau ce știu eu, aici poate fi foarte multă exagerare. Și asta, în cazul în care este foarte multă exagerare, aici putem să vedem imaginea unei relații care are un potențial imens să-și revină, dar pentru că suntem căpoși și suntem blocați fiecare în nu vreau, aici nu se află în ambele cărți. Doiul de spade este un refuz, nu vreau să aud, nu vreau să văd, nu vreau să vorbesc, iar 4 de monede este încăpățânare. Da? Această persoană care ține acest portofel la piept aici, în această imagine, este sau reprezintă imaginea zgârcitului, aceluia care nu vrea să se deschidă, aceluia care nu vrea să înțeleagă punctul de vedere a celuilalt, acela care nu vrea să se miște din loc. În tarotul tradițional avem o persoană care este așezată cu fundul pe un cufăr, da? Deci vorbim despre acest gen de căpoșenie, cum o numesc eu. Așadar, relația voastră are potențial să-și revină la această stare pe care am văzut-o că ați avut-o sau a existat în relația voastră, fericire, armonie, totul să meargă super ok, cu condiția să nu se mai exagereze și să, bineînțeles, cu sfatul să se deschidă ambii parteneri și să nu mai stea în relație doar pentru că reprezintă o certă zonă de confort pentru fiecare dintre voi, ci să vă deschideți și să puneți mâna, să discutați cu adevărat. Nu mai refuzați să vă readuceți iubirea și fericirea în relația voastră. Cam asta este imaginea, da? Da, îmi cer scuze, sper să nu vă fie bubuit urechile când am tușit. Cam asta este ceea ce vedem pentru voi. E un moment bun pentru a vă deschide în această perioadă și să readuceți armonia între voi. Da? Bun, balanțele singure. Hai să vedem, dragii mei, ce se arată pe la voi prin iubire în luna iulie. Zece de monede, mamă, la balanțele care au o relație 10 de cupe, la voi 10 de monede, marele preot, mamă, compromis aici, ce faceți? Și soarele, Doamne ajută! Uite ce avem aici ca energie, 5 de monede, ok, la voi pare că iese diferită energia, chiar dacă vedem acest 5 de monede și la voi, că am văzut și la celelalte balanțe, imaginea lunii iulie pentru balanțele singure este alta. Starea ta poate fi una de frică. 5 de monede poate fi o carte a fricii. Da. A acelei temeri de a intra într-o relație sau a te compromite cu adevărat. Dacă există cineva în viața ta de ceva vreme, dar încă nu s-a concretat relația sau nu ați oficializat-o, nu neapărat că să vă căsătoriți sau să vă mutați împreună, nu. Dar să numiți relația, să o etichetați. Sunteți sau nu iubiți, oficial vorbind? Sunteți sau nu, nu știu, aici logodnici, de ce nu? Dacă vă cunoașteți de ceva vreme, aici vedem acest gen de compromis, acest gen de asumare. Doamne, suntem fericiți, ne iubim, ne place să fim împreună, de ce să nu mergem la un alt nivel? Putem să vorbim aici despre o cerere în căsătorie sau pur și simplu acel gen de compromis de ok, suntem bine, a fost bine, funcționăm bine împreună, hai să ne mutăm împreună, da? Deci este o oficializare aici pentru unii dintre voi. Asta pentru cei care cunoșteați pe cineva de ceva vreme, da?
Pentru altă categorie de balanțe singure care nu au pe nimeni în viața lor, de exemplu, aș spune să încerce să-și nu să-și controleze, îmi fac vânt așa, am și ventilatorul aici lângă mine, da? Să-și controleze frica adică să încerce să nu mai intre în relații cu frica în sân sau cu frica că va fi părăsit. Pentru că aici e frică de abandon în cinciul de monede, ok? E ca și cum balanța întotdeauna se gândește că va fi părăsită. Și dacă, da, aici e iubire, aici e deschidere, aici este asumare, aici este dorință de ceva serios, dar există marea întrebare și dacă o să cunosc pe cineva cu care să fiu fericit și după aia mă părăsește. Deci ca și cum, da, soarele reprezintă conștiința noastră sau partea noastră conștientă, dacă vreți, care înseamnă bucurie și așa mai multe cuvinte cheie conține soarele, dar m-aș opri la voi, la această categorie de balanțe, m-aș opri la această combinație între conștiință și bucurie. E ca și cum, de ce e foarte ok să pui rău înainte, bineînțeles, nu trebuie să fim ipocriți sau, da, tururu, cum zic eu. Aici e vorba despre ok. Și dacă te deschizi, și dacă intri conștient într-o relație, și dacă îți dai voie să te bucuri de ce-o veni către tine, ce-ar fi? Ca și cum asta te întreabă cărțile. Ce-ar fi să te bucuri? Aici avem imaginea unei relații serioase, unei persoane serioase, poate o persoană mai în vârstă decât tine, care poate apărea în viața ta în această perioadă, poate fi o persoană care... Acum, atenție, avem o altă conotație, persoana asta poate fi într-o altă relație sau poate fi căsătorită. Na, există riscul aici, dar în același timp poate fi vorba despre eliberare. Soarele aduce și eliberare, adică vrea să zică că această persoană, dacă este într-o altă relație sau dacă este căsătorită, e posibil să fie în faza de despărțire, de eliberare din acea relație. Cert este că dacă sunteți singuri în totalitate, această a doua categorie de balanțe, putem să vorbim despre faptul că apare cineva în viața voastră în această perioadă, însă și aici arată că e de bine, arată că e cu un compromis, arată că e persoană serioasă, însă poate veni cu un bagaj a unei încă nu a divorțat, vreau să zic așa, ca să zicem pe românește să se înțeleagă. Pare că este o persoană sinceră, pare că este o persoană asumată, pare că este o persoană care știe ce vrea, pare că este o persoană sănătoasă la cap, să zicem așa, destul de tradițională, îi place seriozitatea, îi place, nu că îi place, își dorește să fie fericită persoana asta. Caută stabilitate. Acum, pentru alții dintre voi, e posibil această combinație să vi se spună ca voi să începeți să vă vedeți pe voi și să credeți în voi, avem credință aici, să credeți în voi că veți reuși să construiți o relație în următoarea perioadă, indiferent că apare sau nu cineva în această lună, da? Încercați să nu mai fiți atât de
cum spun, de nu nimeni nu mă vrea aici, ca și cum, da, ca și cum eu am tot căutat, dar niciodată, bine niciodată, da, n-a apărut nimeni, domne, parcă zici că-s blestemat, bla bla bla, chestii de genul ăsta, da? Ieșiți din această stare, încercați să vă vedeți și pe voi altfel. Schimbați-vă viziunea despre voi. E prea multă analiză aici, atenție, da, analiză, foarte multă căutat nod în papură în legătură cu tine, ca și cum eu nu știu, habar n-am, poate zici lucruri urâte despre tine. Ajunge, aici e despre, da, ok, ce-ar fi să începi să te vezi că ești și tu o persoană matură, adultă, care bineînțeles că este capabilă să construiască. Mai puțină critică la adresa ta, îmi vine să zic. Hai să vedem bănuții. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru balanțe în luna iulie? Patru de spade. Forța. Și 5 de monede. Măi, cu 500 de monede a ieșit la toate trei variantele. Temperanța la capătul cărților. Pentru unii dintre voi există ceva ce vă consumă din punct de vedere financiar. Atenție că aici e posibil să fie pentru unii dintre voi pentru că voi nu aveți controlul asupra finanțelor voastre sau nu știți să vă autocontrolați. Da? Ori cheltuiți tot ce aveți, când aveți bani pe mână îi faceți praf. Asta ar trebui să vă dea de gândit, dacă este această variantă. Da. Pentru că aici e vorba despre echilibru, aici e vorba despre temperanța la capătul cărților, ne poate spune ca și cum un mesaj foarte interesant care trece prin cap acum este dacă dai cu stânga și nu știi să iei cu dreapta, se va dezechilibra, da? Vei fi într-o continuă acum am, după aia nu mai am. Și aici este despre asta. Pune mâna și meditează. Ce faci tu? Ce nu controlezi? Sau de ce nu te controlezi pe tine ca să nu mai rămâi fără bani? Asta așa, random, un mesaj pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, poate că este o situație complicată, o perioadă complicată, ori pentru că, nu știu, ați rămas fără muncă sau ați avut pierderi financiare, 5 de monede. Nu știu, pierderi financiare poate fi orice. Senzația e de lipsă. Da? Poate fi o perioadă greoaie din punct de vedere financiar, dar aici, vedeți voi, eu de-aia spun că nu simt să fie pentru că așa a vrut viața, ia balanță de aici, o situație nașpa din punct de vedere financiar, ca să înveți să faci altfel lucrurile. Nu cred că este viața cea care aduce această perioadă complicată, ci este, insist, este pentru că noi suntem cei care nu știm să ne frânăm când trebuie să ne frânăm. Da. Acum se va accentua această lipsă a finanțelor, da. Se va simți mult mai dureros, mult mai aspru, da. Nu rămâne altceva de făcut decât ca tu să pui mâna, să spui minte la contribuție și să
Vezi ce din tine te face să fii atât de impulsiv. Aici avem o ființă umană care controlează un animal. Care este instinctul tău animalic, impulsul din tine care te face să recurgi la cheltuieli absurde? Pentru că poate de aia îți lipsesc banii, din cauza faptului că tu nu te ții pe tine în frâu. Nu e viața care îți aduce greutăți. Tu te bagi în împrumuturi sau, nu știu, eu dau exemple, ok? Tu te bagi în împrumuturi pe care nu le poți plăti, tu te bagi în cheltuieli poate absurde de care nu ai nevoie. Tu ești cel care controlează unde se duc banii și cel care controlează motivul pentru care nu are bani. E o perioadă în care tu trebuie să faci o introspecție în legătură cu autocontrolul pe care tu îl ai în privința finanțelor. Pe care tu nu-l ai de fapt acum, în această perioadă. Ți se cere introspecție către această lipsă a controlului, da? Cu finanțele. Învață să ai grijă de veniturile tale, învață să folosești banii în mod echilibrat. Avem aici echilibru, învață să te gestionezi financiar, nu pot să spun altceva, dragi fecioare, fecioară, n-am rămas cu fecioare dragile mele balanțe, încercați să vă ocupați de această parte. Nu e pentru toată lumea, insist aici, nu este imaginea care se arată, nu are cum să fie pentru toate balanțele. Da, cam asta e, nu mai am altceva, mă pupăcesc. Ne vedem data viitoare, ceau!